Aș vrea să vă vorbesc în franceză. Din păcate nu cunosc. În 2016, în Franța, compania Peugeot lansează în vânzare modelul său nou de SUV cu denumirea 3008. Cu 2 ani mai târziu, în 2018, dotează aceste modele cu motorizare de hibrid și plug-in. Iar în 2020 apare și varianta restyling, care o avem astăzi cu noi aici. Pe această platformă de crossovere s-au creat destul de multe mașini, cât în America, Europa, Asia, dar în Franța, cu mai puțini concurenți, Peugeot ajunge a fi concurent direct cu Citroën, care lansează modelul C5 Aircross, identic cât după mărimi, atât după motorizare. În schimb, mici diferențe ar fi totuși la portbagaj, ce ține de dimensiuni. Lungimea acestui automobil fiind de circa 4,7 metri, iar lățimea de 1,8 metri. Diferențele dintr-un Citroën și Peugeot sunt minime, cum ar fi în lungime de 5 cm, iar în lățime de 10 cm, Citroën este un pic mai lung. Puteți să găsiți un asemenea Peugeot la dealerul oficial în Republica Moldova, începând de la 22.500 și terminând cu 25.900, în dependență de complectație. Astăzi puteți să-l găsiți în 3 complectații, cum ar fi varianta Active Pack, Allure Pack, dacă am pronunțat corect, și varianta GT. Ele ar fi că varianta minimă este la noi aici, sunt motorizările, dar Peugeot are motorizări destul de bune, cum ar veni 1.2 cu turbină, avem 1.6 benzină și avem 1.5 diesel, cum este la noi aici, cu un filtru de AdBlue. Suntem lipsiți de trapă, cum ar fi la varianta Allure Pack, suntem lipsiți de farurile LED și suntem lipsiți de lumina anticeață. Pe lângă astea mai sunt câteva dotări de care tot, din păcate, nu le avem, dar ele nu sunt atât de importante. La capacitatea motorului, fiind un 1.5 diesel cu 130 de cai, din păcate, la greu acest automobil de aproximativ 1400 de kg, el nu prea se descurcă. Pe alocuri îi vine cam greu. Ține de compartimentul motor, ceva neobișnuit nu se găsește aici, ca și mașinile acumulator, filtre, soluții, etc. În schimb, avem destul de mult spațiu. Ceea ce eu iubesc la multe mașini că este spațiu, ai unde să schimbi o piesă, ai unde să cumva să te vârcolești pe aici, cum zic moldovenii. Nimic mai mult. Ulei nu consumă, strict cât e turnat, strict îi schimbi, defecțiuni tehnice nu prea se urmăresc. Ar fi la modelele anterioare, când s-au folosit aceste motoare, pe alocuri dădea o problemă la cureaua de distribuție, sau mai exact la lanțul de distribuție. Dar aici, la restyling, problema aceasta a fost remediată. Pe lângă toate acestea, motorul a fost pus cât și în Citroën, cât și la Renault și la alți producători auto. Din păcate, se consideră un motor bun, dar de ce din păcate? Pentru că e cam slab. Băieți, încă o leacă de putere ar trebui și mașina ar fi perfectă. Diferențele dintre crossovere, în mare parte contează cel mai mult portbagajul, capacitatea lui, cât este de comod de a încărca sau descărca diferite obiecte. Ei bine, la Peugeot s-au gândit la acest capitol. Portbagajul are un volum de circa 520 de litri, dar asta nu-i tot. În cazul în care
scaunele din spate, volumul acestuia fiind de 1600 de litri. Mult? Da, într-adevăr este. Practic să modifici portbagajul și mai exact adâncimea lui. Aceeași chestie se întâmplă și aici la Peugeot, în care voi puteți să scoateți capacul definitiv. Să vă uitați și aveți pe aici, cum la noi, de exemplu, cum și-am spus, roata de rezervă și cricul, destul de minimalist, nimic în plus, absolut nimic în plus. Și ține de compartimentul materiale. De fiecare dată când auziți de o completație minimă, să știți că materialele sunt de calitate joasă. Și la Peugeot asta nu e exclus. Gol. Nu știu exact dacă voi auziți, dar el sună gol. Pe ușă, plastic ieftin, el a să hodorogească, stați bine convinși. Eu vrut să fac de variantă sport, o pus un pic de textil. Textilul, printre altele, e destul de bunicel la atingere și la fiind într-un crossover, de fiecare dată te aștepți că o să meargă mai moale, se comportă ca mașină mai greu decât un sedan sau un universal, spre exemplu. În cazul nostru, Peugeot, pe de o parte, a încercat să facă mașina să fie moale și totodată să simte ca un sedan. Pe locurile s-a prinit, dar pe locuri deloc nu le s-a prinit. Pentru că toate deznivelările mașina le trece destul de dur. Cel puțin pasagerii din spate sunt toate aceste deznivelări destul de tare. La capitolul consum. Când vorbim de motorizare de 1.5 diesel, în diferență cu o motorizare de 1.6 benzină, înțelegem că consumul la motorină este mai mic. În cartea tehnică a mașinii este specificat în regimul său mix. Cumva un pic în oraș, un pic la drum lung, un consum de 5 întreg și 2 litri. În realitate, în oraș acest automobil o să consume 6 jumate, iar la traseu ferm 5 și 5 litri. După cât puteți auzi, cred că în microfon, izolarea fonică nu-i. Peugeot, bravo! Cred că cu toată lumea ați observat, Peugeot a încercat să facă designul nou la volan și pare a fi parcă te joci în ceva, știi? Ești într-un autosimulator, dar nu ești într-o mașină. Pentru că el e atât de mic și la prima dată când stai să te urci la volan, apoi parcă ceva nu-ți ajunge, știi? Parcă tu vrei undeva să știi aici volanul sau nu știu. Băi, așa e de mititel. Adică eu la primii 20 de km tot nu mă putem adapta la volanul ăsta. Dar după ceva timp, mi se pare el destul de comod, pentru că bordul și kilometri eu îi văd destul de clar. Nu e ca și cum să mă uit prin volan, știi? Pentru cineva acum asta ar fi ok, dar pentru cineva nu. Aștept comentariile voastre mai jos să-mi spuneți părerea voastră despre volanul la un Peugeot. La 3008 au fost două tipuri de tracțiuni. Tracțiunea față și la varianta Hybrid 4 a fost tracțiunea, pare-mi să integrală, toate 4 roți. Nu știu, eu consider că la un crossover trebuie să fie mereu o tracțiune integrală. Pentru că tu n-ai cum cu așa o mini Jeep, mergând undeva în excursii sau cu siguranță, adică la și volum are el, o să vreți să călătoriți și o să nimeriți prin locuri unde va fi nevoie de o tracțiune integrală. Deși nu puneți Peugeot? Faceți așa că când cumperi așa un Peugeot și tu nu vrei și el pe hibrid, dar tu vrei să fie tracțiune integrală, să fie posibilitatea de a pune. Ce ține de cutia de viteză? Aici avem o cutie cu 8 trepte. Țin să laud această cutie pentru că
pe lângă faptul că a fost pusă în mai multe mașini, Citroen identică cutia, la Renault pare mi se că au fost câteva modele unde tot s-a folosit această cutie. E trainică, cu dânsa nu prea ai probleme și e bună din motiv că la drum lung îți reduci foarte mult din consum. Multă lume în internet scrie despre faptul că display-ul de la Peugeot are multe erori și mai exact se blochează fără niciun motiv. Cineva a remediat această problemă prin oprirea motorului și repornirea acestuia, dar la cineva n-ajută nici asta. Unica soluție e să deconectați acumulatorul sau conectați înapoi și aveți șansa ca display-ul să reînceapă funcțiile. Peugeot cred că a pus toată forța ca să facă un design frumos. El arată bine, el nu arată rău, dar el nu este practic. Explic de ce. Avem primul rând de butoane, parcă ești, nu știu, undeva la o consolă de joacă. A doua parte de butoane, care sunt negre, sunt delimitate ele practic la simț deloc, adică tu nu poți să simți unde ești, aici parcă e o fâșie întreagă. Și când vrei să apeși pe dânsele, pe timp de noapte, fără ca să-ți retragi vederea de la drum, fii sigur că ai să apeși nu acolo unde nu trebuie. Sau acolo unde trebuie. Din acest motiv, din partea noastră la design, notă de 8. Dar eu cred că se putea de făcut asta mai bine. O problemă care am mai observat-o este că s-a poziționat controlul cruizului aici, după volan. El e foarte aproape poziționat de semnalizator. Și multe ori, făcând o curbă sau virând la o curbă, eu în loc să dau în jos peste semnalizator, eu apăs peste cruise control. La mine se pornește cruizul. Deși nu se putea măcar să schimb cu locul în partea opusă, pentru că cu mult mai rar pornești ștergătoarele decât semnalizatorul. Sau dacă vreți să-l puneți aici, puneți semnalizatorele mai sus și cruizul mai jos. Comoditate sau și comoditate, despre noi vorbim. Până la urmă e Peugeot. El nu vrea să bată cu pumnii în chep că el e primul pe piață. El nu vrea să bată cu pumnii în chep că el e cel mai bun. Peugeot oferă automobile pentru popor. Tu vrei ceva mai mare, o leacă ieftin, dar să arăte ghinișel? Da, poftim-ți-i Peugeot 3008. Tu vrei mai mititel, cu un pic alt design? Poftim-ți-i Peugeot 306. Și așa mai departe. În urma unor sondaje, persoanelor care dețin un asemenea model, s-a depistat că multă lume spune că vederea drumului sau vederea în spate este redusă. Eu aș spune că la acest automobil oglinzele sunt mari și eu văd bine întrânsele. În schimb, oglinda retrovizorii, sincer, e mică, 2 la mână, geamul din spate nu mi-arată absolut nimic, el cumva stă pușnat așa mai în sus și eu văd nu mașina care e în spatele meu, dar pe mașina care e peste una ca și cum. Într-adevăr, vizorul ăsta de la oglinda aceasta e destul de rău. O curiozitate interesantă care nu prea am întâlnit-o la alte automobile este că în partea stângă aici, de după volan, sunt două spații asemănătoare ca mărime a unui card bancar, dar în realitate francezii s-au gândit aici să facă aceste spații în cazul în care aveți nevoie să intrați într-o parcare și aveți telecomanda ca să deschideți bara, spre exemplu, sau poarta. Testați aici cartela de la poartă sau cartela de la bară și nu de fiecare dată să o căutați, ați pus-o aici, ați luat-o și v-ați făcut treaba. Îmi place. Dar iarăși, eu aici nu văd unde pun mâna, eu trebuie să dau capul într-o parte și să mă uit unde e cartela aceea, știi?
Că e și două locuri, dar unul așa e de adânc poziționat, că eu trebuie să mă uit mai prin volan să-l văd. Deși nu se poate făcut altfel? Deși alții pot și voi nu vreți să puteți? Eu înțeleg că e marketing. Eu înțeleg că toată lumea caută azi bani. Cineva vrea să economisească, dar să vândă mai mult. Dar cineva nu economisește și vinde mai puțin. Deși așa se întâmplă, nu știu. Vreți să economisiți? Da, puneți materiale ieftine. Dar strângeți-le măcar ghine să nu se audă. Poziționați-le bine ca să fie comod. Nu, bine, nu poți să dai confort, dar fă măcar să fii practic. Cel puțin la capitolul ăsta, Peugeot din partea mea e un 7. Îmi pare rău. Schimbătorul e atât de mare că eu am senzația că dacă pun mașina în drive, ea mușa să sărdi și în două roți. El e mare, pe locuri nu-i comod și nici nu-i foarte stilat. El stă aici, știi cum la noi zic moldovenii, nici la mama, nici la tată. Făceți-l leacă altfel. Cineva acum în comentarii a zis că dar și tu te-ai legat de schimbător? Da, m-am legat pentru că consider că la 22.000 de euro se putea asta de făcut și mai comod. Se putea, cu siguranță. Designerii francezi, nu știu, la voi ideile de unde vin? Peste noapte multe idei sunt astea. Dar mai trebuie o leacă să le gândești. Dacă vreți să știți cât de rapid este acest automobil cu motorizarea de 1.5, noi să efectuăm măsurările. Pe lângă toate sunt mai multe tipuri de mers. În cazul nostru ar fi sport, normal și varianta eco. În toate trei moduri o să mergem și o să vedem dacă sunt diferențe. Dar să știți cu toată lumea că aceste valori care se vor obține variază în dependență de câte persoane sunt în automobil. Aceste motoare sunt mici, cai puțini și din acest motiv, cu cât mai mult încarci mașina, cu atât mai greu ea o să-și ia, să zicem, zbor, viteză. În cazul nostru, la această măsurare o să fiu eu și cameramanul din spate, cu o greutate aproximativ de 130 de kg, pe lângă greutatea sa. Mașina având o tonă 400 plus noi încă 100 și ceva de kilograme, deci generalizăm o tonă și 600. Să încercăm în regimul normal, să vedem cât e 0 la 100. Deci 3, 2, 1. Da, cu așa accelerare, eu cred că noi reușim să cântăm 3 cânti, să dansăm 2 ori și să mâncăm încă. 100. Da, slăbuț, slăbuț. În mare parte eu la altceva nici nu m-am așteptat. Cam asta și erau așteptările mele. În schimb o să vedem cum se comportă el în regimul sport. Pe carte scrie 11 secunde, am așa să verificăm. Cred că așa și este. Zero la 100 în modul sport, să vedem dacă sunt mari diferențe. Deci 3, 2, 1. Da, eu de la când am zis 1 și am apăsat pe pedală, au trecut încă, cred că 0 întreg și 5 secunde, și că iarăși până el își ia vânt, 100. Nu, bine, 99. Putem considera 100. Greu, greu. Din păcate, nici nu trebuie să te aștepți la viteză foarte mare, dar și asta este. Pentru ce ați pus modul sport? Dacă mașina asta nu e pentru viteză? Bună întrebare. Băieți, și credeți, pentru și mașina asta are modul sport. Mai jos în...
sinceritate, dăm o notă de 7 acestui model, din simplu motiv că chiar și cu o complectație mai bună, el tot rămâne cu multe minusuri. Pe lângă toate, second hand, acest model poate fi găsit la un preț de 20.000, 19.000, pe locuri poate și chiar 18.000. Prețul adecvat care noi îl recomandăm pentru acest model ar fi 19.000 de euro. Vă dorim toate cele bune și atenție la drum!